Auzi, dă să facem niște farse la telefon. Ești pentru ce îți trebuie să ții. Pur și simplu așa să ne pricaliem. Hai că sun eu. Numărul apelat de dumneavoastră este Numărul inexistent. apelat este inexistent. Dă să fac eu altul. Alo? Alo? Dar cine era? Am închis telefon. Și cine? Nu știu. Îi auzăm numai respirația și gata. Alo? Ți se pare amuzant să stai acasă cu prietena ta și să faci farse telefonice Cine sunteți? de mine, bătana aceea, fiind patru. Nu am înțeles, dar asta e o glumă sau ce? Dar cine era? Nu știu, era un tip straniu, o zis că vin și asmiei. Eu cred că el îi bat sau ceva. Adică Și glumești sau ce? Nu glumesc. Nu glumesc, el chiar așa o spus. De câte ori ți-am spus așa?